Bună dimineața la toți, dragii mei abonați. Da, vreau să vă spun ceva, știu, nu vă uitați la mine, pentru că abia că m-am trezit. Vreau să vă spun un anunț important. La mulți ani de ziua copilului. Da, azi e ziua copilului, e 1 iunie și este și prima zi de vară. Deci, da. Și azi o să fac videoclipuri și o să merg cu voi unde merg și eu. Dacă când mă îmbrac o să deschid și videoclipul ca să... Na. Azi o să merg în 5 locuri, cred că. Sau în 4, nu știu. O să mă duc la Fibiș, la ruga aia de acolo, că este o rugă. La mama lui mama. La verișoara mea și la o prietenă de-a mea. Deci la 5 locuri o să merg azi. Abia aștept. Și o să vă iau cu mine. Dar până atunci v-am pupat și pa și pa.